Asculta ce vă cânt eu, că băieții se fac greu. Apoi ca să faci băiat, întâi trebuie să fii bărbat, mă. Ascultați-mă ce vă spun, băieții nu se fac oricum. Sunt un simplu muzicant, dar am acasă băiat, mă. Am și eu un băiețel, mânca la tata pe el. Am un băiețel frumos, ține-l, Doamne, sănătos. Unu, doi, trei și hei! Așa e. Să vă trăiască copii, fată, băiat, nu contează. Să vă trăiască, uite, Tudor și ea, care mai aveți băieți, ia spuneți numele lor aici în chat. Jeremy, Sami, Neamarin, Raul Andrei, Dominic, Chevi și Mati, Nicolas, Cristian, Emilian, Rareș, Aris, Sebi, Alin, Dani. Băi, dar voi numai băieți faceți, mă. Mamă, câți băieți aveți. El este băiatul meu, ce mi l-a dat Dumnezeu. Ia uitați-vă la el, am și eu un băiețel. Să prindă încredere ca să-l placă fetele, mă. Vreau multe aplauze, haide în chat. Am și eu un băiețel, mânca la tata pe el. Am un băiețel frumos, ține, Doamne, sănătos. Am și eu un băiețel, mânca la tata pe el. Am un băiețel frumos, ține-l, Doamne, sănătos. Solo. Pentru băiatul meu Alex și pentru băieții voștri, să vă trăiască, spune așa. Vorbește toată lumea că seamănă cu măsamă, dar spun la toată lumea că-i leit figura mea. Uitați-vă toți, ochii, gura și cu nasul seamănă leit cu taxul, mă. Am și eu un băiețel, mânca la tata pe el. Am un băiețel frumos, ține-l, Doamne, sănătos. Am și eu un băiețel, mânca la tata pe el. Și pentru David special, pentru Alin special, pentru toți invitații, pentru toată lumea, bine să zic toți invitații, că așa sunt învățat. Defect profesional. Sunteți foarte mulți, mi-e greu să vă pronunț pe toți, dar știți că este din inima mea pentru voi. Și haideți să ne împăcăm cu cei care au fete, dar înainte să învățăm cum se fac băieții întâi. Sunt un simplu muzicant, dar am acasă băiat, mă. E ușor să faci fetiță, să faci băiat, e o știință, mă. Când s-a născut fata mea, pe cer a răsărit o stea, da, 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 da. Am fost puțin supărat, că mi-aș fi dorit băiat,